Hä? Privesc. Hă? Ia vine încă, ia vine încă. Aia să uită. Da, să numesc. N-are, nu mai e, cum se cheamă, baterie. Ca și mai așa. De ce? Destul lang. Pa, uite ce ca lumea. Stimezi ca lumea? Da, ce? Bă. Și cum se uită aia? Pune-i de asta acum. Ey, schau mal, wie krank sie ist. Guck mal. Welches ist hochständig? Hä? Privesc. Hă? Ia vine încă, ia vine încă. Aia să uită. Da, să numesc. N-are, nu mai e, cum se cheamă, baterie. Ca și mai așa. De ce? Destul lang. Pa, uite ce ca lumea. Stimezi ca lumea? Da, ce? Bă. Și cum se uită aia? Pune-i de asta acum. Ey, schau mal, wie krank sie ist. Guck mal. Hey, warte, ich bin lang. Ich will mich regieren, regieren! Hammer, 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 Cindy, komm her. Hammer, komm her.